Hello, hello guys, astăzi ne jucăm Pick a Slide cu așa, Pick a Slide. Deci, nu mai pot să mă duc înapoi, în fine. Have a personal chef sau maid? Eu vreau personal chef. Ui, ei. Cred că pe aici sau pe aici. Nu știu, o să mă duc pe aici. Ok, Taco Bell sau Chipotle. Îmi place mult Taco Bell. Și n-am încercat niciodată Chipotle. Cred că așa am zis bine, nu sunt sigură. În fine. Nu pot să vorbesc foarte tare, dar ok. Că sunt răcită. Acum hai să... Cred că toată lumea a făcut asta măcar o dată în viața lor. Deci aici, în fine. Marvel sau DC? Marvel, m-am uitat mai mult la Marvel decât de DC. Ok, deci cred că pe aici trebuie să mergem, că sunt niște scări. Opa, bam, bam, bam. Banius. Mie îmi place mai mult Bad News. Deci, da. Nu, Piggy, lasă-mă în pace. Piggy, nu. Te rog frumos, nu. E, asta e. Deci, cred că good news. Ok, să intrăm pe good news. Ui, wow. Ce diferență mare. Opa. Pe aici, ok. Ce este mai... Ce este mai distractiv? Mă enervez, nu-mi place. Ce este mai distractiv? Roller coaster sau water slide? Roller coaster, cred. Asta e pentru mine, dar să vezi că zice... Bă, da. Nu e o diferență chiar așa mare. Adică, da, de câteva sute de mii. Aici vrei să ai un deget în plus sau un deget la picior. Am un deget la picior că nu l-ar vedea lumea, deci da. Nu, bro, man. Cine este acum? Zombie. Eu. Cum a omorât? Era pe perete. Eu acum mă joc cu baby, cu nidou meu, bebeluș. Deci trebuie să dau extra finger, I guess. Nu e aici nimica. Pe unde merg? Stați, fiți. Pe aici... pe aici. Upsi. Pe aici? Da, pe aici. Ce a venit prima? Găina sau ou? Ou, că a făcut și dinozaurii. Au făcut și dinozaurii ou, nu doar găina. A făcut ou. What? De ce m-am dus prin mapă? Girl? În fine. Oh. Ok. Unde? Ui. Ok. Cum este cel mai bun
cel mai bun tip de bacon? Crispy sau chewy? Mie îmi place baconul foarte crispy. Adică, ce nu pot să merg foarte, foarte crispy. Da. Nu știu de ce alege numea chewy. Adică, e opinia voastră, da? Nu știu. Cum numești sportul ăla? Păi da, fotbal poate să fie și American football, de soccer. Bro! Ce? No way! Am înghețat! Nu! Oh no! Bro! M-am murit. Nu sunt bună la hobby-uri sau la lucruri de-astea. Ok, hopa sus, hopa, opa. Ok, bun. Acum mergem spre fotbal. Nu cred că o să fie... Oh, ai o diferență cam mare. Pe aici? Cred că da. Ui. Ce este mai... Spider sau Snake? Spider. Desigur, dar cred că o să aleagă Snakes, da? Nu, eu aleg Spiders. Am o fobie foarte rea de Spiders. Cred că lumea mai mult are fobii. Nu mă duc unde se duce și băiatul ăsta. Și dacă el moare, da. McDonald's sau Burger King? McDonald's, nu știu cine alege Burger King pe McDonald's, adică în afară de McDonald's. Adică la mine nu prea m-am dus la Burger King. M-am dus de vreo 5-6 ori, cam așa. Wet jeans pentru mine. Că n-am. Deci, nu. No way. Ok, guys, cred că o să vă las. Deci, bye bye.